Ciao, dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uitați cu ce bunătate vă aștept astăzi. Pe ce presar eu pătrunjel? Pe ciulama de pui cu ciuperci și cu sos extra cremos. Uite-l aici. Asta e sosul de ciulama care îmbracă lingura. Și o să vedeți că nu se face, asta nu-i beșamel, ci sos velouté. Așa se numește în Franța. Este un sos pe bază de făină, unt și supă. Pentru că da, ciulamaua e un fel care se prepară din carne fiartă în supă. Și ca să obținem ciuperci rumenite puse ulterior, bineînțeles, și sosul ăsta fain cremos cu smântână, vă invit să urmăriți rețeta. Ingredientele pentru ciulamaua de pui, o să vedeți că sunt astea clasice, pentru că ciulamaua, chiar dacă numele pare turcesc, felul preparatului în sine face parte din tocănițele albe, blanquette, franțuzești. Sosul, o să vedeți că se face cu unt, făină și supă. Este un sos velouté, adică catifelat. Nu este beșamelul cu lapte făcut. Am preparat o supă din 500 de grame de carne de pui cu os. Am aici pulpe inferioare, pulpă superioară, da? Acum mai are piele, da, au fost cu piele, și niște bucăți de piept, care și ele au fost, uite aici, cu osul atașat. În total cam 500 de grame. Cu asta am început supa. Am mai pus 2 morcovi mai mari sau 3 mai mici, rădăcină de pătrunjel, de păstârnac, un pic de ceapă, o jumătate de ceapă, boabe de piper se pun, 2 lingurițe de sare și 2 litri de apă. Întreaga preparare a supei o aveți separat în descriere. Aici eu am carnea scoasă din supă, am scăpat de piele și am păstrat 500 de mililitri din această supă grozavă de pui. Are și pătrunjel, că din oală am scos-o. Pentru sosul velouté, adică sosul catifelat, am nevoie de 50 de grame de unt, 25 de grame de făină, sare, bineînțeles, 500 de mililitri de supă de pui, din care am scos carnea și morcovii, 300 de grame de smântână groasă, acrișoară, ea e fermentată, ca pentru papanaș sau sarmale. Și bineînțeles, la ciulama ce se pun? Căței de usturoi, dar doar la final. Eu o să pun, fiind foarte mari, 2 căței. Vă întrebați ce-i cu al treilea? Păi vă zic imediat, al treilea vine la ciuperci. Ciulamaua de pui cu ciuperci are 300 de grame de ciuperci proaspete, pot fi șampinion albe sau brune, eu am aici brune, o lingură de ulei și 20 de grame de unt pentru rumenit ciupercile. Mai am aici o jumătate de ceapă, care tot aici o și pun să se știe că asta de ciuperci ține. Și la final un cățel de usturoi. Întreaga mâncare, după ce va fi combinată într-o tigaie mai adâncă, va fi presărată cu verdeață tocată, și anume cu pătrunjel. Și acum, ca să începem cu începutul, ar trebui să ne ocupăm de ciuperci. Într-o tigaie largă le rumenim și le putem lăsa după aia deoparte. Pun la încins tigaia mare pentru ciuperci. Ca să obținem rumenire ne trebuie suprafață și să nu stea încălecate. Și în ea pun o lingură de ulei și 20 de grame de unt. Untul de savoare, bineînțeles. Și până se încinge aici unt, o să vă arăt, uite, ciupercile care sunt de dimensiunea astea le las întregi. Pe astea care sunt un pic mai mari, le tai în două. Ele scad foarte mult la gătit, știți și voi că nu rămâneți cu mai nimica din ciuperci. Și dacă să obții ceva rumenit, trebuie să lucrezi la temperatură mare ca să obținem reacție de caramelizare, reacția Maillard. Așteptăm să se încingă uleiul cu untul. De ce am pus ulei? Ca să nu mi se ardă untul. Uleiul are un de fumegare mai înalt decât untul și mă ajută. Untul 1-2 se ardă, uleiul nu. Savoarea untului e necesară, dar nu vrem să-l ardem. Și acum venim cu ciupercile. Ceapa vine mai încolo după ce încep ele să se rumenească. Pe ceapa ce facem? Lasă apă. Și ciupercile lasă apă. Și vreau să scap de apă ca să le rumenesc frumos. Foc mare.
fără capac, bineînțeles. Vreau să se evapore totul de aici. Nu le năbuș, nu le albesc, vreau să fie rumenite. Și vezi cât mai răsfirate în tigaie. Din motive de spațiu n-am luat o tigaie mai mare. Aveam aici de unde alege. Le pun întâi cu partea asta în jos, să absorbă untul ăla bun. Și tot acum de la început le pun un pic de sare, și asta ajută la eliminarea apei din ele, și niște ture bune de piper. Etapa asta va dura vreo 10 minute până se călesc ele fain și se rumenesc. Dar nu pierd vremea, ce îmi pregătesc ceapa, tocată fiind, și la final o să punem usturoi și un pic de pătrunjel verde dacă vrem, dacă nu punem direct în ciulamaua finită, dar așa în ciulamaua o să intre ciupercile. Le lăsăm în pace să se rumenească. Acum facem ceapa. Să-mi pregătesc și cățelul de usturoi, să-l am aici. Îl zdrobesc așa cu latul, puteți să-l dați prin presă dacă vreți. Da, e foarte ușor de tocat. Trebuie să-l pun la final de tot, după ce e călită și ceapa. Deci pot să-l mai zdrobesc așa cu lama cuțitului, să-l fac mai mărunt. Să-l separ aici de ceapă. Dacă vrem să rumenim ceva, e bine să lăsăm să stea deoparte și după aia să amestecăm, nu imediat, tot la 2 secunde le întoarcem. La mine au trecut deja 3-4 minute. Extraordinar ce bine miros. Pun la încins a doua tigaie, la foc mediu spre mic. Și acum mă voi pregăti să fac sosul velute cu unt, făină, sare și supă. Și încep cu untul. Și aici o să lucrez și cu tel și cu lingură de lemn. Îl las la topit. Proporțiile sunt diferite și față de sosul beșamel. La beșamel să țineți minte că raportul este 1-1-10. Adică la o parte unt, o parte făină, de 10 ori lapte. Adică 100 de grame de unt, 100 de făină, 1 litru de lapte. Aici e mai mult unt. Am 50 de unt cu 25 de făină și 50 de decilitri, sau mă rog, 500 de mililitri de supă. Deci n-are nicio treabă unul cu altul. Și ăsta este sosul real de ciulama, făcut cu supă, nu cu lapte. Este prea lăptoasă cu lapte și mai vii și cu smântâna, nu. Lasă în pace. Mai vedem să fac ciupercile. Uite ce fain încep să rumenească. Trebuie să aibă culoare brun roșcată, de ciupercă rumenită, nu numai amețită. Amestecăm să nu se lipească în tigaie. Ce bunătate! Și untul ăla, ce aromă le dă, fantastică. Peste untul topit pun făina și amestec cu un tel și un pic de sare îi pun acum. Să avem grijă că și supa e sărată. Și la foc foarte, foarte mic gătesc făina, măcar 30 de secunde. Bine, ea va mai fierbe, evident. Și lucrăm cu tel de plastic, fiind vorba de tigaie antiaderente, nu să râșchim aici cu metal. Acum sunt tigăi moderne unde poți să bagi și metal. Și așa încet, încet las un pic, 30 de secunde să sfârâie aici făina cu untul. Nu mai uit la ciuperci ce fac. Încă un pic le mai las și până pot să le pun ceapa. Și amestec și aici. Și acum vin treptat cu supa. Acum supa mea are pătrunjel, că am scos-o din oală, doar am mâncat din ea. Și pun câte un pic de supă. Și amestec. Să nu formeze cocoloașe. Uite așa. Imediat se leagă. Și încă o dată. Luăm și de pe margine, bine de tot. Eu am luat de la început o tigaie adâncă și mare. Puteți lucra într-o cratiță ca să-mi încapă tot, și ciupercile, și carnea, și tot ce mai vine. Uite ce fain se face. Și amestec viguros cu telul.
Telul e cel mai eficient în cazul ăsta. Mai bun și decât lingură de lemn. La forma asta de tigaie, care e aproape ca un wok. Are aici bordură rotunjită. Și se leagă. Și mai pun o tură de supă. Cam în 4 împart. Uite, mai am încă o dată să pun. Dau jos bine de pe pereți. Și amestec. Și acum până fac asta o să pun ceapa peste ciuperci. Cu 2 sucuțituri întotdeauna, nu râșcăim. Așa. Le dau focul mai mic, să nu împârlesc ceapa. Amestec. Și le mai las vreo 2-3 minute. Pe urmă sting focul și le pun usturoiul. Și să revenim la sosul nostru, care acum e fluid, da? Va ajunge din nou la fierbere și iar se va îngroșa, că leagă făina din el. Și pot să-l pun și restul de supă. Deci 500 de ml am pus în total. Ca să pună niște piper de acum. Este așa gust bun dă. Mai am aici piper mozaic. Puteți pune și numai negru. Important e să fie proaspăt măcinat. Aia e aroma faină. Și acum amestecăm constant la foc mic până se leagă sosul. Chiar dacă pare subțire, o să vedeți că se va lega. E ca la crema de vanilie sau ca la budincă. Vă las link în descriere. Și să mai vedem ce fac ciupercile. Astea îți vine să le mănânci așa cu mâși. Ce să le mai pui în ciulama? Superbe. Aroma asta de unci, uite ce faine sunt rumenite. Mai le-am dat foc mic la ciuperci ca să nu se ardă ceapa. Și le mai las un pic. Nu vreau să mănânc ceapă crudă. Mai amestec și dincoce. Și așa lucrăm stereo. Ciupercile sunt gata. Le și închid plita. Asta ajunge imediat iar la fierbere. Pun usturoiul în ciuperci. Am zis că îl pun după ce sting focul. Și las deoparte. Așa cu mâini. Și le ferim de cei din casă să nu vină să le ciugulească. Vă zic că asta se întâmplă la noi de fiecare dată. Îmi fac ciuperci din astea, nu mai ajung ele nici în escalop, nici în ciulama sau așa. Unii dau atacul. Na bun. Acum ajunge la fierbere. Imediat îi punem smântâna și punem bucățile de carne ca să se încălzească în sos. Trebuie să clocotească câteva minute, totuși care făină care trebuie să gătească. Uite-l acum cum fierbe. Să mai reduc. Și uite, tot amestec. Pot să și gust un pic. Are destulă sare. Piperul să mai pun extra la sfârșit. După ce pun și carnea. Și las să clocotească. Chestia cu morcovul pus în ciulama e opțională. Mie îmi place să îl pun pentru culoare. Morcovei scoși din supă, de ce să nu-i pun? Uite, tăiați cu bulețe mici. Aici mi-am pregătit și ultimii 2 căței de usturoi. Aici mai vedem ce se întâmplă cu sosul. Uite ce fain e. Făina din el trebuie să fiarbă măcar 5 minute. Nu trebuie să fie nici din aia foarte gros, să lipești tapetul cu el. Trebuie să fie velute. Să vedeți că după ce pun și smântâna și carnea, să fie o nebunie. Și acum mai și pun smântâna, nu mai pierd vremea. Așa, asta trebuie să clocotească. Mai știți cum e cu smântâna din comerț. Dacă are amidon și tot felul de agenți de îngroșare, s-ar putea să se brânjească un pic. Dacă aveți smântână de separator, ar fi mai bine. Deci smântâna încet, încet o desfacem. Pe urmă să gustăm iar de sare, că am venit cu o cantitate mare de chestie nesărată, smântâna. Și va trebui să vedem la final cum e totul. Băi, ce fain e. Ce ciulama fină. Și acum facem așa. Ciupercile, așa cum îs. Cu tot untul ăsta bun, în care s-or prăjit. Amestecăm încet ciupercile. Ce bunătate! Vezi că și ele au sare, că de-aia zic eu la sfârșit gustăm de sare. Și acum punem piesele. Pulpa o las așa cum e, cu os, bineînțeles. Deci asta e pulpa inferioară. Le acopăr aici bine să stea să se încălzească. Și aici am bucăți de piept. Și aici o bucată mai mare de piept la care o să scot eu acum osișorul ăsta și o să o tai în două. Uite așa. Mai văd ce mai am de scos de aici. Piele nu are, oasele scoase.
pot să pun așa și așa. Uite ce minunăție. Și trebuie să o las să clocotească încet ca să se împrietenească acum ciupercile cu carnea, cu smântâna, cu toate. Pregătit deja și pătrunjelul. Mai știi cum e, când zicem că punem pătrunjel tocat, e bine să-l tocăm. E foarte neplăcut să ai frunze de pătrunjel mari în gură sau în gât, ți se lipesc și pe dinți, în cerul gurii. Și hai să facem tocat. Când zicem că e tocat, tocat să fie. Na, hai să vedem. Aici clocotește încet totul. O minunăție. Eu o să gust un pic. Un pic de sare mai trebuie, sigur. Piper. Asta îi dă un kick foarte fain. A venit multă smântână acum în mâncare și aia e fadă. Fiecare pune după gust. Nu trebuie să puneți cât pun eu sunt mare amatoare de piper. Și acum mai pun morcovul ăsta pentru culoare. Dacă nu vreți, nu-l puneți, dar arată mai fain. Și usturoiul de final, cum ar fi. Și amestec ușor și în 2-3 minute putem stinge focul. Usturoiul ăsta ultim pus e fain așa să aibă aromă proaspătă. Numai trebuie să mi se încălzească bine bucățile de carne. La mine au fost scoase din frigider. Dacă lucrați cu carne caldă scoasă chiar atunci din supă, nu durează mult. Puteți să le încălziți chiar în supă. Na, uitați-vă ce frumos a ieșit ciulamaua. Un pic de pătrunjel verde tocat. Am mai pus extra un pic de morcov fiert din supă. Pentru culoare, v-am zis, nu e obligatoriu. Nu vă obligă nimeni. Na, ce ziceți? Nu a fost greu de făcut. Blanquette de poulet, s-ar numi în franceză, ciulama de la noi cu sos velouté. Și ați văzut ce înseamnă sos cremos. Uite aici, cum îmbracă lingura. Carnea e fragedă și faină și acum eu vă întreb cu ce mâncați voi în mod normal ciulamaua. Știu că mulți își fac o măliguță lângă ea. Mie mi-ar merge bine și cu niște cartofi natur. Vă las link, ăia simpli ca pe vremuri, cu pătrunjel și un pic de unt. Și cu piure ar merge. Sau cu un orez. Un orez simplu, fiert în apă cu sare. Dragilor, dacă v-a plăcut rețeta noastră, nu uitați să o apreciați, să vă abonați la canalul Savori Urbane, pentru că vor urma multe rețete faine și să ne vedem cu bine la următoarea rețetă.